Am căutat noaptea în așternutul meu, am căutat pe iubitul inimii mele. L-am căutat, dar nu l-am găsit. M-am sculat atunci și am cutreierat cetatea, ulițele și piețele și am căutat pe iubitul inimii mele. L-am căutat, dar nu l-am găsit. M-au întâlnit păzitorii care dau col cetății și i-am întrebat: n-ați văzut pe iubitul inimii mele? Abia trecusem de ei și am găsit pe iubitul inimii mele. L-am apucat și nu l-am mai lăsat până nu l-am adus în casa mamei mele, în odaia celei ce m-a sămislit. Vă jur, fițe ale Ierusalimului, pe căprioarele și cerboaicele de pe câmp, nu stârniți, nu treziți dragostea până nu vine ea. Ce se vede suindu-se din pustie? Ca niște stâlpi de fum în mijlocul aburilor de mir și de tămâie, înconjurată de toate miresmele negustorilor de mir. Iată, este patașca lui Solomon, cu 60 de viteji de jur împrejur, cei mai viteji din Israel. Toți sunt înarmați cu săbii și toți sunt deprinși la luptă, fiecare cu sabia la coapsă, ca să n-aibă nimic de tăcut în timpul nopții. Împăratul Solomon și-a făcut această patașcă din lemn din Liban, stâlpii i-a făcut de argint, rezemătoarea de aur, scaunul de purpură, iar în mijlocul împodobit cu o țesătură aleasă, lucrată de dragostea fiicelor Ierusalimului. Ieșiți, fetele Sionului, și priviți pe împăratul Solomon, cu cununa cu care l-a încununat mama sa în ziua cununiei lui, în ziua veseliei inimii lui. Ce frumoasă ești, iubito, ce frumoasă ești! Ochii tăi sunt ochi de porumbiță sub marama ta. Părul tău este ca o turmă de capre poposită pe coama muntelui Galaad. Dinții tăi sunt ca o turmă de oi tunți care ies din scăldătoare, toate cu gemeni și niciuna din ele nu este stearpă. Buzele tale sunt ca un fir de cârmâz și gura ta este drăguță
Obrazul tău este ca o jumătate de rudie sub marama ta. Gâtul tău este ca turnul lui David, zidit ca să fie o casă de arme. 1000 de scuturi atârnă de ele, toate scuturi de vitezi. Amândoi sânii tăi sunt ca 2 pui de cer, ca gemenii unei căprioare care pasc între crini. Până se răcorește ziua și până fug umbrele, voi veni la tine, munte de mir, la tine, deal de tămâi. Ești frumoasă de tot, iubito, și n-ai niciun cusur. Vino cu mine din Liban, mireasă, vino cu mine din Liban. Privește din vârful muntelui Amana, din vârful muntelui Senir și Hermon, din vizuinile leilor, din munții Pardosilor. Mi-ai răpit inima, soro, mireasă, mi-ai răpit inima numai cu o privire, numai cu unul din lănțișoarele de la gâtul tău. Ce lipiți în dezmierdările tale, soro, mireasă. Dezmierdările tale prețuiesc mai mult decât vinul și miresmele tale sunt mai plăcute decât toate mirosnele. Miere picură din buzele tale, mireasă. Miere și lapte se află sub limba ta și mirosul hainelor tale este ca mirosul Libanului. Ești o grădină închisă, soro, mireasă, un izvor închis, o fântână pățetluită. Odraslele tale sunt o grădină de rodii, cu cele mai alese roade, mălini negri și nard și șofran, trestie mirositoare și scorțișoară, cu tot felul de tufari de tămâie, smirnă și aloe, cu cele mai alese miresme, o fântână din grădini, un izvor de ape vii, ce curge din Liban. Scoală-te, crivățule, vino, vântule de miază zi. Suflați peste grădina mea ca să picure mirosul din ea. Să intre iubitul meu în grădina lui și să mănânce din roadele ei alese. Eu intru în grădina mea, soro, mireasă. Îmi culeg smirna cu miresmele mele, îmi mănânc fagurul de miere cu mierea mea, îmi beau vinul cu laptele meu. Mâncați, prieteni, beți și îmbătați-vă de dragoste. Adormisem, dar inima îmi veghea. Este glasul prea iubitului meu care bate. Deschide, soro,
scumpo, porumbițu, neprihănit-o, că-ți capul îmi este plin de rouă, cârlionții îmi sunt plini de picuri nopții. Mi-am scos haină, cum să mă îmbrac iarăși? Mi-am spălat picioarele, cum să le murdăresc iarăși? Dar iubitul meu a vărât mâna pe gaura zăvorului și mi-a fost milă de el atunci. M-am sculat să deschid iubitului meu, în timp ce de pe mâinile mele picura smirnă și de pe degetele mele picura cea mai aleasă smirnă, pe mânerul zăvorului. Am deschis iubitului meu, dar iubitul meu plecase, se făcuse nevăzut. Înnebuneam când îmi vorbea. L-am căutat, dar nu l-am găsit. L-am strigat, dar nu mi-a răspuns. Păzitorii care dau ocol cetății m-au întâlnit, m-au bătut, m-au rănit, mi-au luat marama străjerii de pe ziduri. Vă rog fierbinte, fiice al Ierusalimului, dacă găsiți pe iubitul meu, ce-i veți spune? Că sunt bolnav de dragoste. Ce are iubitul tău mai mult decât altul? Cea mai frumoasă dintre femei. Ce are iubitul tău mai mult decât altul? Te ne rogi așa fierbinte. Iubitul meu este alb și rumen, deosebindu-se din 10.000. Capul lui este o cunună de aur curat. Pletele lui, ca niște valuri, sunt negre, cum e corpul. Ochii lui sunt ca niște porumbei pe marginea izvoarelor, scăldați în lapte și odihnindu-se în fața lui plină. Obrajii lui sunt ca niște straturi de mirezme în care cresc saduri mirositoare. Buzele lui sunt niște crini din care curge cea mai aleasă smirnă. Mâinile lui sunt niște inele de aur, ferecate cu pietre de hrisolit. Trupul lui este un chip de fildeș lustruit, acoperit cu pietre de safir. Picioarele lui sunt niște stâlpi de marmură albă, așezați pe niște temelii de aur curat. Înfățișarea lui este ca Libanul, pare un tânăr ales, ca cedrii. Cerul gurii lui e numai dulceață și toată ființa lui este plină de farmec. Așa este iubitul meu, așa este scumpul meu, fiice al Ierusalimului.